Întotdeauna e de mirare când urmează să citești un roman într-o colecție consacrată de literatură și să citești pe o notație precum personajele și evenimentele din această carte sunt ficționale și orice asemănare cu persoane sau situații reale este pur întâmplătoare. Ți se pare evident ne la locul lui ca în pagina de gardă a unui roman să citești așa ceva? Chică, exact, și iar la sfârșit e și cronologia și autoarea însă și apare în carte. Am spus lucrul acesta pentru că urmează să vorbească doi sociologi pe care am să-i invit și care sigur, dat fiind subiectul, cu siguranță au căutat foarte mult și un anumit tip de rigoare a rădării, dacă nu va fi mai bine. Și am să-i rog pe Teodora Văcărescu și pe Ionuț Butoi să ne spună câteva cuvinte în general despre carte în preambul. Tocmai am spus domnul Noștaș și domnul profesor Noștaș mai târziu că știe ce urmează să spun, deci am ajuns previzibilă. Dar să știți că mă aștepta. În general previzibilă. Da. Așa este. Exact asta mi-am notat și eu ca început. Că eu știu, în general, ce se așteaptă la mine atunci când trebuie să vorbesc despre o carte, despre un document, despre un eveniment. Se așteaptă să fiu feminista de serviciu, cum spune o altă feministă din România, adică să arăt toate lucrurile care țin de viețile femeilor, discriminări, inegalități. O să fac și asta, promit. Și chiar cred că o să o uimesc, dacă nu chiar o să o șochez pe doamna Doina Jela. Dar înainte o să încerc să răspund cumva la întrebarea pe care a lansat-o și pe care cred că am anticipat-o moderatorul. Cum am citit cartea. Am văzut că este descrisă ca docu-ficțiune și mi s-a părut destul de limitativ. Prea puțin. Nu spune foarte mult ce docu-ficțiune. Mai spuneam mai devreme la ce ați remarcat că am putea noi sociologii să facem istoricii sociologiei, sociologii istorici, nu știu cum să le numim, să căutăm rigoarea academică. Nu am căutat-o. Am avut o abordare foarte ciudată. Îi spuneam și lui Ionuț mai devreme că aproape m-a traumatizat cartea. Nu m-a traumatizat. Cu siguranță am regăsit foarte multe lucruri personale. Eu le-am scris la un moment dat că am avut o lectură egoist-emoțională pe alocuri. Și de asemenea am mai avut o lectură de cunoaștere, de recunoaștere. Eu știu poate nu atât de mult ce s-a întâmplat în echipele studențești și în serviciul social, dar știu destul de bine ce s-a întâmplat în monografii și mai ales cu femeile din monografii. Și în consecință încercam... Am văzut. Am un singur report, unul singur. Report și între ghilimele. Ceva de comentat. Da, revenim. Am încercat să văd cine este, cel puțin în primele 150 de pagini, așa am citit. Încercând să văd, să identific cine este Alexandrina. Și am ajuns la o concluzie absolut, este un amalgam. Surorile Pantazopol, surorile Constante. Felul în care Alexandrina, nu, prin surorile, una mai tânără, una mai în vârstă. Pe urmă, felul în care îi încurca numele la un moment dat profesorului Roșta și zicea Torvald, Oswald, Tavi, Tibi, Torvald i-a spus de fapt Marcela Focșa. Deci putea să fie Marcela Focșa. Apoi, de ce s-a interesat? De practicile magice. Este Ștefania Cristescu. Da, deci a fost destul de plin. Era un... Și Alexandrina și Tatiana, și asta e interesat de jocul de copii Alexandrina la un moment dat. Dar și Ștefania Cristescu, vă rog, a fost și ea interesată de asta, în realitatea evenimentelor. Același
Bun. Deci revenim. Cum și ce am citit? Am citit ca mi-am făcut o listă că e lungă. Ca istorie orală, ca jurnal, ca memorialistic, ca istorie socială, ca istoria sociologiei și a sociologiei militanți. Nu doar... Nu speriate, la sunt la jumătate. Ca istorie recentă, interbelic, comunist și al doilea război mondial, Holocaust. Antropologie, sociologie, studii ale memoriei și nationalist studies, care în română sună ciudat, studii naționaliste. Bun. Cam este aici viitorul. Încet, încet vom rămâne la docu ficțiune. Probabil. Da, literatură și prin asta spuneam că a fost un film traumatizant, dar care a atins lucruri profunde și foarte personale. Nu, alea, am făcut și pentru acelea o listă, dar nu să mă bată. Da, o să menționez doar două lucruri. Scrisorile lui Fiodor, pe care i-l ars către Maria, pe care i-l ars doamna. Scrisorile din străinătate și la un moment dat apare și ipoteza, poate le-a ars și pentru că era foarte periculos. Ea atunci, ea având 17 ani plus încă nici aproape 20 de ani când i-au fost arse, ea nu știa că este periculos să primești scrisori în perioada respectivă din străinătate. Și mi-am amintit că eram în camping la Târste, înainte de 89, cu părinții. Mă împrietenisem cu o familie de francezi care aveau o fetiță de vârsta mea. Vorbeam un pic de franceză pe vremea aceea și când să ne despărțim, ne-am luat la revedere și părinții, tatăl ei, era și tatăl meu cu mine întâmplător, m-au întrebat care este adresa, să le dau adresa să-mi scrie. Și tata mi-a luat-o înainte și a dat-o adresă față. Deci sunt multe lucruri de recunoscut atunci. Deci eu atunci, deși mai tânără decât Maria la vremea respectivă, aflasem că nu e grozav să fii în corespondență cu cineva din vest. Și mă rog, poate o protecție exagerată, dar a existat. Bun. Și despre istorie mai târziu. Revenim. Și am să încerc să nu vorbesc totuși foarte mult. Spuneam că o să o imez, dacă nu chiar o șochez pe autoare. Concluzia mea după ce am citit această carte este că Doina Jelă este feministă. Pentru că am mai avut discuții cu Doina ei și s-a declarat antifeministă. Cel puțin nu cu aceeași accepțiune asupra feminismului și persoanelor care sunt feministe, așa cum sunt eu. Nu sunt feministă, eu sunt pro-Teodora. Mulțumesc! Deci o delimitare clară. Da, și vreau să spun că feminismul înseamnă neapărat o persoană militantă care strigă în stradă, deși poate să facă și asta, ci o persoană care este, să zicem, umanistă, care înțelege sau încearcă să înțeleagă viețile femeilor, să le vadă valoarea, să le pună în valoare pe acelea care au fost devalorizate, respectiv în istorie, în sociologie, care este atentă și sensibilă la aspecte mici, să le zicem, în istoria cu mare, istoria cu imit. Pentru mine, istoria cu imit nu este neapărat o istorie personală, este istorie a lucrurilor mărunte care construiesc istoria mare. Și am multe argumente în privința asta, dar o să dau doar vreo două, trei, fără să citesc, când m-am pregătit să citesc și eu, precum antevorbitoarea mea din volum, că cel mai clar, cel mai evident este să, exact, să extragi citate care să susțină anumite perspective. 1. Maria. Introspecție. Și spun doar felul în care se simțea ea și cum Doina Jelă o descrie repovestește povestea Mariei și vorbește despre cum se simte ea ca un cuier pentru toată lumea. E foarte bun ca metaforă pentru statutul sau poziția unora dintre femei în relațiile cu familia, de pildă, și nu numai cu familia. Pe urmă, discuția cu Doina Jelă, cu Codruț, cu soțul Stamatoliu. Aceea discuție după ce a plecat fiul și au stat de vorbă după amiază și o seară despre diverse și a început să spună el povestea și acolo este
ceea ce foarte recent și mie nu pot spun că îmi place foarte tare, dar poate pozitiv că se popularizează mansplaining, se numește. Adică felul în care bărbatul simte nevoia să explice unei femei care, în mod evident, este mult mai citită, înțelege lucrurile mult mai profund decât el, este ea însăși mult mai profundă, ține să explice diverse lucruri și să o întrebe ca pe cum ar da niște teste. Știi cum? Dar tu știi că... Și nu mă duc la cață să citesc, dar cred că Doina Gela își amintește foarte bine cum a pus problema acolo. Deci e o sensibilitate și o atenție care vin dintr-un feminism pe care nu știe că-l face, să zic. Sau poate știe că-l face și o face intenționat. Pentru că un alt exemplu la care mă gândeam este cel în care, cumva contradictor, vocea autorială numită Doina Gela, e critic ironică la adresa unor fătuci ignorante care cer să-i se povestească despre femei, numai femei, sociologei doamnei Alexandra Pantazopo. Ca apoi, deci aceasta este o voce, poate este doar un personaj care e cumva critică, ironică, față de aceste femei care vor să afle experiențele femeilor din închisorile comuniste. Ca apoi, pe urmă, la mai puțin de, cam la 11 pagini, nu, la mai puțin de 20 de pagini mai jos, chiar Alexandrina Pantazopoulo contrazice în minunatul ei discurs de la asociație și spune că a fost foarte importantă și că merită studiată munca femeilor în ridicarea satelor. Deci, nu știm cine, nu asta contează în ficțiune, dar din nou este această interesantă întoarcere spre problematicile femeilor. Da, și încă un mic pasaj care mi-a plăcut foarte mult, vorbește despre monografiștii care se devin ei critici cu monografia, sunt mult mai interesați de cariera proprie, cariera pe care o construiesc pe munca femeilor adeseori. Bun. Asta nu înseamnă deloc că nu sunteți feministă. Deja în momentul în care scrii devine cumva intră așa într-un fel de cunoaștere comună. Devine poate chiar un filtru sau o grilă de înțelegere. Grila feministă, filtrul feministă, vorbeam despre filtre. Se vorbea despre filtre în afișul pentru dezbatere. Și în cele din urmă vreau doar să mai vorbesc un pic despre felul în care volumul se raportează la istorie, la demersul istoric în general. Mi-a plăcut foarte mult motto-urile volumului și am și eu un motto pe care l-am folosit de mai multe ori pentru că simt că are spune multe lucruri adevărate, e multă realitate în ceea ce argumentează un istoric de data asta, Chris Lawrence, care spune că distanța temporală este o condiție necesară pentru distanța științifică. Istoria caldă, fierbinte, trebuie în primul rând să se răcorească în arhive dintre o generație sau două, cel puțin, înainte de a fi reîncălzită pe hârtie într-un fel, într-o modalitate adecvată de către istorici. Se leagă foarte bine de ideea aceasta cu un fel de ciclicitate a ceea ce este important, ceea ce nu este important, de fapt ceea ce este construit ca pozitiv și negativ, ca vină și vinovați versus victime și așa mai departe. Deci o construcție a istoriei, o fabricare a istoriei mai curând, decât o redare a unui adevăr istoric, la care eu, cel puțin, nu sunt convinsă că putem ajunge. Eu mai am multe lucruri, mă dacă mă opresc. Poate ar trebui să închei cu o întrebare. Ce părere aveți, fiind un grup interdisciplinar aici, multidisciplinar, și o sală care presupun că este la fel multidisciplinară, există un adevăr istoric și dacă da, putem ajunge la el?